Cântarea spune: nu sunt, Doamne, decât o suflare, decât tină cu multe păcate. Și te caut cu dor și oftare să-mi dai forma trăirii curate. Mai vrem noi, într-o vreme ca aceasta, să căutăm pe Domnul, să ne lăsăm modelați de El? Doamne, trezește-ne inima, mintea. Și prin cuvântul Tău, ajută-ne să ne lăsăm modelați după voia Ta. Amin. Doamne, Tu m-ai făcut din țărână și în adânc mi-ai turnat veșnicia, dar în mine o făptură păgână, zi și noapte își cere sâmbria. Dar în mine o făptură păgână, zi și noapte își cere simplia. Nu sunt, Doamne, decât o suflare, decât tine cu multe păcate. Și te caut cu dor și oftare să-mi dai forma trăirii curate. Și te caut cu dor și oftare să-mi dai forma trăirii curate. Aș ajunge ca singur pe ape, într-o lume de plăci și suspine, dacă nu te-aș avea pe aproape, dacă nu te-aș avea lângă mine, dacă nu te-aș avea pe aproape, dacă nu te-aș avea lângă mine. Eu sunt scurgerea, apurul, clipa, sunt doar lutul, iar Tu ești dolarul. Ocrotește-mă, Doamne, cu aripa, dăltuiește făptura cu harul.